Bărbații slabi caută adesea unul dintre cele 3 tipuri de femei. O femeie care să le fie ca mamă, o femeie ca trofeu sau doar o femeie pe care o pot controla. Motivul pentru care bărbații slabi caută o femeie pe care să o controleze, mai ales dacă este puternică, este pur și simplu pentru că este singura modalitate de a te simți puternic. Motivul pentru care și-ar dori o femeie puternică ca trofeu este pentru că speră că alți oameni vor vedea la fel de puternic când va fi în preajma unei astfel de femei. Și de ce caută o femeie care să-i fie ca mamă, este mai mult decât clar. Toate din aceste căi sunt greșite, pentru că atunci când bărbatul slab găsește așa femeie, el nu are motivație de a se dezvolta, rămâne în zona de confort. Bărbatul puternic are tendința de a ieși din zona sa de confort, acest lucru și îl face puternic.